Joc la piston. Trebuie să schimbăm bucșile care sunt aici înăuntru. Cum dăm jos. Mai întâi începem să desfacem piesa asta întreagă ca să putem scoate afară pistonul și de o parte și de alta. Acum, placa de jos, asta de aici, se scoate și pistonul va ieși afară. Acum că am demontat plăcile, una aici, una aici, trebuie să desprindem pistonul de la grup de aici, așa, să dă jos astea două șuruburi și asta va ieși în spate. Acum s-a demontat de aici și ia priviți jocul. Și uite așa, a ieșit pistonul. Aici, probabil să dă drumul, vedem acum, ca să putem înlocui bucșile care se află aici. Acum așteptăm bucșile. Așa. Am încercat aici. Asta iese prin bataie. Trebuie bătut într-o parte sau în alta. Doar că prima și prima dată trebuie slăbite șuruburile astea de aici. Stânga-dreapta. Trebuie date drumul. După care tabla asta n-a reușit să scot de la cuțete șuruburile astea, că sunt foarte vechi puse și n-am putut să le scot. Dar se poate îndoi așa până ajungem să ne iasă afară bolțul ăsta gros. După care o îndoim înapoi și o prindem aici cu șuruburile care le are. Și uite așa, a ieșit axul, e un pic uzat, într-adevăr, că e un pic uzat și uitați bucșile. În ce hal e devenită bucșa. S-a ovalizat și s-a și crăpat.